Simbolul fizionomiei personajului din Arcana 9, Ermitul. În Arcana 9 vedem un om vârstnic, cu părul alb, sprijinit în bastonul său, cu un felinar în mână. Bastonul este simbolul focului și al acțiunii. Felinarul este simbolul focului, al cunoașterii și al iluminării. Vârsta personajului face trimitere la înțelepciune, un înțelept care s-a oprit pentru a vă ajuta să vă cunoașteți mai bine, să vă înțelegeți mai bine. Dacă în Arcana 8 am întâlnit un psihiatru, în Arcana 9, Ermitul, întâlnim un terapeut. Dacă în Arcana 5 am întâlnit un terapeut de grup, aici întâlnim un terapeut individual. Pusnicul pune o dublă întrebare, a sensului și a timpului. Pusnicul te întreabă, când îți faci timp să te întrebi despre tine aici și acum? Când ești de acord să primești feedback cu privire la sensul existenței tale? Când îți faci timp să te interesezi de sensul lumii și a vieții? Mai întâi observăm cele 3 riduri pe fruntea pusnicului, ceea ce indică înțelepciune. 3 linii fac trimitere la zeul Hermes Trismegistul. Trismegist, adică de 3 ori înțelept. În mitologie și astrologie, Hermes este Mercur, planeta intelectului, mentalului și a reflecției. În fizionomie, 3 linii orizontale pe frunte, care sunt relativ paralele una față de cealaltă, au fost numite liniile unicornului. Aceste linii indică onoarea unei poziții guvernamentale înalte și o mare putere. Ermitul privește cu ochii puțin mijiți spre trecut. Dar ce poți face cu trecutul? Ceea ce indică obiectele grafice de la stânga arcanei. Bastonul indică oprirea, stagnarea. Dar de ce se oprește ermitul? Pentru a lumina trecutul cu felinarul său. Ochii mijiți fac trimitere la un moment de introvertire, înainte de a trece la altă etapă. Fizionomia personajului face trimitere la un tată bătrân, la un cioban care trăiește singur, deci face trimitere la singurătate, solitudine, celibat, retragere, pensionare. Sprincenele yin-yang. Acest tip de sprincene a fost numit așa pentru că posedă caracteristicile opuse. Tot așa cum yin și yang sunt două energii opuse. Aceste sprincene asimetrice, una poate fi mai sus și cealaltă mai jos, sugerează o viață de familie fluctuantă, dar dă o minte calculată, extrem de abilă în jocurile politice. Felul în care o persoană privește sau se concentrează asupra cuiva este un indiciu al norocului și nu al personalității. Cu privirea directă și pătrunzătoare, persoana este logică, cu obiective clare, este hotărâtă în acțiune și are o gândire lipsită de prejudecăți. O astfel de persoană este loială și stabilă din punct de vedere emotiv și în carieră și realizează multe lucruri în viață. Bastonul în formă de șarpe face trimitere la ochii personajului. Ochii de șarpe sunt mici și ușor umflați. Arta fizionomiei chineze se referă la oamenii răi și malițioși ca la niște persoane cu inimă de șarpe. Exact același lucru ne spun și ochii de șarpe despre posesorii lor. Nemiloși, calculați, răzbunători, gata să profite de pe urma altora, capabili să-i rănească pe alții, vezi simbolul bastonului roșu. Aceste persoane sunt foarte bune în spionaj, vezi simbolul lămpii. În viața obișnuită sunt genul de persoane care trebuie ținute la distanță. Zâmbetul lor ar trebui considerat veninos. Ceea ce privește pusnicul este ceea ce trebuie înțeles înainte de a trece la arcana următoare. Iconografia tarotului ne livrează o informație complet plină de sens. Trilogia 8, 9, 10, Arcana Justiția, Arcana Ermitul, Arcana Roata Destinului, nu este prin hazard. Ceea ce pusnicul privește este că mai întâi îndrăznește să privească dreptatea în față și să se elibereze de ceea ce datorează sabiei justiției, înainte de a putea trece la altceva. Pusnicul privește în trecut, la Arcana Justiția, care te privește în față.
Pusnicul caută să cunoască de ce trebuie să se debaraseze de trecut privindu-se în față. Vezi simbolul gluga roșie căzută. Este ceva subtil aici. Roata destinului, după ermit, indică trecerea la altceva, la un alt nivel. Ceea ce permite accesul la roata destinului este faptul de a înțelege de ce și cum am ajuns până aici. Iar ceea ce permite trecerea la altceva este faptul de a întoarce manivela. Dar manivela este la dreapta arcanei. Trilogia 8-9-10 devine un moment greu și dificil pentru cel care lucrează cu simbolistica tarotului într-o analiză de dezvoltare personală. 8 ne spune să ne privim în față. 9 ne spune să înțelegem de ce să ne privim în față. Iar 10 ne spune să întoarcem pagina pentru a nu rămâne blocați în trecutul în care nu am operat întotdeauna cele mai bune decizii.